Aujourd'hui, je vais vous présenter les productions privées Shan GT. Nu, stați liniștit, nu am luat o razna și nu vom schimba limba canalului de YouTube. Doar că astăzi este o zi mai specială pentru că astăzi am întâlnire cu o franțuzoaică. Despre ce vorbesc mai exact? Da, normal, tot de biciclete, nu vă fie frică. Dacă astăzi v-ați fi așteptat ca eu să vă prezint o bicicletă nouță, apărută pe piață sau mai știu eu ce tehnologii, ei, atunci acest video nu este pentru voi. Dar dacă totuși doriți să vedeți ce înseamnă această bicicletă și care e treaba cu ea, pentru că arată un pic foarte diferit, chiar mai mult diferit, sau cum să spun, oricum nu contează, aici vreau să vorbim despre o bicicletă din cadrul de Chromoly, dacă ați mai auzit de așa ceva. Production Privé este un producător de cadre și componente din Andorra care, până recent, a fost specializat exclusiv în producția de cadre Hartel din oțel. Acest Shan GT, Shan înseamnă munte în chineză, a preluat designul cele mai cunoscute mașini care timp de 35 de ani a deținut recordul absolut pe circuitul de la Nürburgring din 1983, Porsche 956. Să îmbini motorsportul cu bicicleta nu este ușor, dar când ești pasionat de ambele, găsești o cale. În cele din urmă au reușit, prin crearea unui cadru a cărui material și gamă de culori să dăinuie pentru o perioadă foarte lungă de timp. Iar aici ne referim la Rothmans, o serie de culori și linii drepte prezente de-a lungul timpului pe diferite mașini și motociclete de curse. Chromoly este un aliaj de oțel, mult mai ușor decât oțelul și în același timp mult mai rezistent decât oțelul. La început am spus că vorbim despre o franțuzoaică. Oarecum este franțuzoaică pentru că este o țară vorbitoare de limba franceză. Production Privé Shan GT este o bicicletă din 2017, dar încă mai găsești exact acest model de cadru, modelul 2018, 2019 și 2020. Această companie, Production Privé, este o companie destul de mică, apărut undeva în 2010. La început făcea componente gen pipe, ghidoane și tot felul, dar au spus să încerce să facă și biciclete și le-a ieșit, pentru că ei s-au specializat pe biciclete de enduro. Da, hardtail de enduro. Foarte puține companii fac biciclete de enduro și foarte puține se ocupă într-adevăr de biciclete pur sânge enduro, cum sunt ei. De data aceasta nu vom mai vorbi exact despre toată bicicleta, ci ne vom axa cel mai mult pe cadru, pentru că aceste cadre pot fi cumpărate direct de pe site-ul lor, de site-ul producătorului, dar și alte magazine. Și, bineînțeles, riderul sau cumpărătorul are dreptul și libertatea de a-și pune orice componentă își dorește el. De aceea, persoana care se dă pe această bicicletă a ales o transmisie SRAM GX Eagle, 12 pinioane, deci 1x12. Avem niște jante Stance No Tubes de 29 lățime și cauciucuri de 2.8. Da, 2.8. Pentru că pe această bicicletă poți pune chiar până la 3 inch, cauciucuri foarte late. Tija de șai este un dropper post RockShox Reverb, iar frânele sunt de la Hope, modelul Tech 3 cu 4 pistoane pe față și 2 pistoane pe spate. Ce altceva mai are special acest cadru? Păi, acest cadru are geometria așa încât ai putea să o faci fie bicicletă de trail, fie de all mountain sau chiar extrema cealaltă, adică enduro, cum este modelul de față. Furcă de 160 și ai un model de enduro super agil și foarte flexibil. Undeva eu l-aș încadra între aluminiu și carbon. Spre deosebire de cadrele de aluminiu și de carbon, producătorii sunt nevoiți să facă un design total diferit la această bicicletă și în general la cadrele din Chromoly. Pentru că vom vedea, și chiar ajută chestia asta și mie îmi place foarte mult, vom vedea tubulatura mult mai subțire. Adică designul nu este tocmai întâmplător. Și cel mai bine se vede la partea de button bracket, unde pur și simplu este totul foarte subțire și este exact cât ar veni butucul, iar apoi pleacă chainstay-ul, adică furca de la spate, care prima dată pleacă vertical și apoi orizontal. Designul acesta este folosit și făcut așa în fel ca acest cadru să fie flexibil. Pentru că altfel ar fi un cadru foarte rigid dacă am avea o cantitate mare de material.
dar fiți fără griji pentru că un material de genul nu-l vei rupe și cel mai probabil îl vei avea toată viața. Per total, designul acestei biciclete ne aduce aminte puțin de modelele anterioare de mountain bike-uri, adică cu un design foarte simplist și ceva mai retro. De la simplul design al triunghiului de aici, de la seat tube cu top tube, și faptul că materialul este unul din oțel. Dar destulă istorie, haideți să vedem și cum se comportă bicicleta. Nu mai am frâne, bă! Puțin obosit, dar nu e problemă pentru că eu mă simt incredibil, pentru că bicicleta răspunde superb la orice îi pui în cale. Da, nu știu acum mai e rost să zic ceva despre ea, dar mi-a plăcut foarte mult. Iar cu asta am încheiat episodul de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la mine și ne vedem în episodul următor. Pedale faine, pa, pa!